Salutare tuturor! A apărut și investigația celor de la Rise Project, intitulată Cum a scăpat Lia Savonia un interlop de închisoare în timp ce era asociată cu rudele lui în afaceri imobiliare, cu rudele acestuia. Da? Și acum întrebarea se pune, știind că Nicușor Dan a girat acest sistem judiciar, a girat chiar numirile ministrului Justiției, fostului ministru al Justiției PSD, care după ce au fost numiți acești oameni ai PSD la parchete, în fruntea parchetelor, întreaga garnitură de miniștri a PSD și-au dat demisiile. Mă întreb de ce nu și-au dat demisiile înainte de aceste mutări. Aceste lucruri ar trebui să-l pună pe gânduri și pe președintele Dan și pe premierul Bolojan, care îl susținem, dar ne întrebăm de ce nu zice nimic. Și n-a zis nimic, n-a comentat nimic despre numirile din justiție. Oare nu afectează bunul mers al guvernului și a României dacă justiția din România este acaparată de mafie, de mafia PSD și de mafiile din spatele mafiilor PSD? Pentru că sunt mai multe mafii. Așadar, întrebarea pentru Nicușor Dan rămâne: ce facem, domnule președinte, cu justiția din România? Sau președintele Dan probabil se gândește că, mazilindu-l pe Bolojan sau participând la mazilirea lui Bolojan, va reuși cumva să înduplece PSD-aua și mafia și să nu-l suspende și pe el. El continuând să joace acest rol de mediatoriciu. Da? El este mediatoriciu. În toate postările și în toate luările de poziții, președintele Dan se declară mediatoriciu. El nu. Fără să se gândească că implicarea lui în acest scandal, în sensul în care între PSD și PNL, în coaliție, pentru că a fost o neimplicare, pe Dan nu l-a interesat ce face PSD-ul, nici acum nu-i vede vinovat, nu spune că, ăștia au plecat, o ține tot așa cu a lui, o ține pe aia cu a lui, eu sunt președinte și cumva trebuie să vă împac, și refuză să răspundă la întrebările mai directe ale reporterilor, așa cum am văzut a făcut și în Cipru, aceleași mutări. El joacă așa pe o sârmă de asta foarte subțire, care când s-a rupe va urma cu suspendare pentru președintele Dan. Da? Și atunci președintele Dan va fi singur, pentru că nu va mai avea în spate nici societatea civilă, așa cum îi place lui Stădea, din mânuțele alea două, deci nu va mai avea în spate pe nimeni. Dacă își face impresia că o să fie candidat peste 4 ani de zile, la al doilea mandat, din partea PSD-PNL, se înșală. Nu o să fie. Și faptul că nu ia nicio atitudine în toate aceste scandaluri, tace, pune Batista pe țambal, ba mai mult, așa cum spuneam, a și numit niște oameni foarte periculoși în fruntea justiției din România, ne duce cu gândul la faptul că Nicușor Dan menține niște personaje precum Lia Savonia și numește anumite personaje precum Voineag sau Cristina Chiriac, nu? Care știm foarte bine ce a făcut la Iași. Cum a mușamalizat, cum a încercat să mușamalizeze, pentru că n-a reușit într-un final, dar ce a ținut de ea a reușit să mușamalizeze, să oprească temporar ancheta împotriva preoților ortodoxi pedofili, care între timp au fost și condamnați, dar trecem la subiectele analizei noastre astăzi, pentru că ne ocupăm de subiectele din Ucraina. Ucrainenii vin cu vești bune. Regimentul 425 Schelia al Ucrainei a avansat 15 km în pozițiile rusești de pe axa Oleksandriivka, reușind să cucerească Termove. O veste foarte, foarte bună. Imagini din satelit
de la Nipru Osint arată pagube grave provocate de incendii la unitatea de procesare de la rafinăria din Novokuibâșevsk. De asemenea, grupul Lasar al Gărzii Naționale a Ucrainei a efectuat o operațiune în regiunea Belgorod din Rusia la mijlocul lunii aprilie, folosind drone pentru a viza un sistem de apărare aeriană S-300V. Avem imagini foarte sugestive și, bineînțeles, la final vă prezentăm hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale analiștilor Deep State. Iată regimentul 425 Schelea ucrainean a avansat 15 km în pozițiile rusești de pe axa Oleksandriivka. Ați văzut harta? Aceștia au reușit să cucerească Ternove și să-și stabilească poziții de sprijin în această zonă. Cu această ocazie, peste 600 de soldați ruși au fost eliminați. O să vă las un link în comentarii care atestă acest lucru. Iată, dronele ucrainene au reușit să atace o bază FSB din regiunea Herson, distrugând mai multe clădiri, un arsenal și un depozit de muniții. Da? E o veste de asemenea foarte bună. Zelenski s-a întâlnit cu prințul moștenitor Mohammed bin Salman la Jeddah, pe care, așa cum ne aducem aminte, Donald Krasnov Trump l-a insultat destul de grav. Imaginile din satelit realizate de către Nipru Osint arată pagube grave provocate de incendii la unitatea de procesare AVT 11/6 de la rafinăria din Novokuibâșevsk. Le vedeți în această imagine. Se estimează că incendiul a distrus până la 80% din capacitatea uzinei, care procesează anual aproximativ 6 milioane de tone de petrol. Da? Vedem foarte, foarte clar în aceste imagini afectate aceste rafinării de petrol din Novokuibâșevsk. De asemenea, vedem primele videoclipuri cu militari ucraineni întorși după cel mai recent schimb de prizonieri cu Rusia. Iată. Oamenii se bucură foarte, foarte mult că s-au întors din captivitatea rusă. Să ne ferească, ia uite, ce fericire la reîntâlnire. Dar probabil aceștia sunt ori frați de sânge, ori frați de arme, pentru că în Ucraina aceste lucruri sunt similare. Ucraina a accelerat achizițiile de drone, apărarea aeriană și reformele militare sub conducerea noului ministru al apărării, Mihailo Fedorov. Noul comandament de apărare aeriană, utilizarea extinsă a dronelor, modernizările logistice și analiza în timp real a luptelor au sporit eficiența câmpului de luptă. De asemenea, grupul Lasar al Gărzii Naționale a Ucrainei a efectuat o operațiune în regiunea Belgorod din Rusia la mijlocul lunii aprilie, folosind drone pentru a viza un sistem de apărare rusesc S-300V. Recunoașterea aeriană a identificat locația aproximativă a acestui S-300, iar dronele ucrainene au fost apoi desfășurate pentru a lovi aceste ținte. Vedem în această imagine, care este una foarte, foarte sugestivă, această operațiune ucraineană cu drone, așadar ucrainenii reușesc să și distrugă foarte, foarte multe astfel de obiective foarte prețioase pentru ruși, dar să și se apere, așa cum v-am prezentat în materialul de ieri, să se apere împotriva dronelor rusești cu acel sistem inovativ de drone interceptoare ucrainene care costă câteva sute de euro și care reușesc să vizeze și să distrugă dronele Shahed mult mai scumpe, de 100 de ori mai scumpe, dronele Shahed, care costă $50.000, aproximativ $50.000. Da? Bun, trecem la următoarea știre. În
Horlivka, o dronă ucraineană a lovit un vehicul de transport militar rusesc incendiindu-l. Vedem în această imagine această ispravă. Și iată imaginile din satelit care confirmă că dronele ucrainene au lovit unitatea AVT-6 de la rafinăria din Novokuibushevsk, lovind o instalație de procesare cheie din cadrul fabricii. Da? Vedem aceste imagini și din satelit, sunt din satelit, dar și de la distanță mai mare, cât și clar niște imagini din apropiere mărite cu zoom. Iată, Macron ne transmite un lucru îngrijorător, spunând că acum SUA, China și Rusia sunt împotriva noastră, împotriva Uniunii Europene. Europenii trebuie să-și intensifice eforturile și să-și apere propriile interese, deoarece acum se confruntă cu opoziția SUA, China și a Rusiei. Macron, citat de Politico, spune: nu ar trebui să subestimăm faptul că ne aflăm acum într-un moment unic în care președintele SUA, președintele Rusiei și președintele Chinei sunt categoric împotriva europenilor. Aceasta înseamnă că acesta este exact momentul în care trebuie să ne trezim, a spus Macron. Trebuie să fim puțin mai încrezători și să ne elaborăm propriul program, a adăugat acesta. Președintele francez se așteaptă ca tensiunile din relațiile cu Statele Unite să continue și după încheierea mandatului prezidențial al lui Donald Trump. Spunând că aceasta este o tendință istorică, putem coopera cu SUA în anumite probleme și că are încă sens datorită valorilor comune și legăturilor istorice, dar cred cu tărie că această abordare a SUA va continua. Acesta a menționat că principala diferență dintre primul și al doilea mandat al lui Trump a fost că multe țări europene au considerat primul mandat ca o aberație care se va termina și nu va necesita schimbări fundamentale. Acum, mulți colegi au o perspectivă mai sobră, pentru că, după atâția ani, spunem, ok, trebuie să răspundem, trebuie să acționăm ca europenii, să fim mai uniți, să ne apărăm pe noi înșine și propriile interese. Și pentru mine aceasta este direcția corectă, a spus Macron. Da, mi se pare un lucru foarte, foarte interesant și foarte, foarte clar, că noi, cei din lumea liberă, ar trebui să fim mai uniți, să ne strângem în jurul acelorași valori care ne-au dus în istorie în ultimul secol. Da, din păcate, iată că sunt cozi de topor în această lume liberă, pe nume Donald Krasnov Trump, care a săpat foarte mult la acest parteneriat cu țările europene, cu Uniunea Europeană, a declarat și pe față că dorește să distrugă și să termine cu totul Uniunea Europeană, această administrație a lui Trump, de o rușine fantastică. Am observat și zilele acestea că Trump este ca rată de încredere la 33%. Cea mai proastă rată a unui președinte, da? După un prim an de mandat din istorie. Cea mai proastă rată de încredere a americanilor într-un președinte american din istorie. 67% sunt împotriva lui Trump în acest moment. Așadar, eu zic să nu fim chiar așa de pesimiști, iar dacă apreciați ceea ce fac eu la Animatura, nu ezitați să comentați, să distribuiți acest material și să vă abonați la canalul Animatura. Mulțumesc! Trecem la ziua 1522 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1230 de militari, 13 vehicule blindate de luptă, 29 de sisteme de artilerie. Vedem că tancuri nu prea mai au, pentru că se apropie cu pași rapizi de cifra de 12.000 de tancuri pierdute de la începutul invaziei, peste 1.320.000 de militari, de asemenea, pierduți de ruși de la începutul invaziei, ucrainenii reușind să doboare și 1257 de drone rusești.
Dăm un ochi și pe hărțile Deep State să vedem modificări ale fronturilor. Avem hărți până în data de 24, ieri am prezentat până în perioada 19-22, așadar astăzi 22-24 și începem cu regiunea Hersonului. Observăm că n-au existat modificări în această perioadă de 2 zile. În regiunea Zaporojie observăm că frontul este destul de stabil, așa cum se poate observa din această imagine, inclusiv Huleaipole. Mai la nord, în zona Pokrovsk-Mârnograd, în ultimele 2 zile au existat unele avansuri, da, se pot vedea în această imagine destul de bine. Vorbim de o suprafață de aproximativ 2 km pătrați, 2-3 km pătrați în zona Hârșne și iată au reușit rușii să pătrundă și în Rodinske, care este, din câte văd eu, să facem înapoi putem să lăsăm și la 1 km, la 500 de metri, da? Undeva la jumate, un sfert de kilometru pătrat au intrat rușii în Rodinske, dar așa cum v-am prezentat și ieri, rușii fac aceste avansuri cu niște costuri foarte, foarte mari. În zona Ceasoviar s-a mărit puțin zona gri, dar rușii n-au reușit să avanseze. De asemenea, observăm că nici în zona Kupianskului n-au mai existat modificări ale fronturilor. Dăm un ochi și pe zona Harkivului și între Harkiv și Sumă, imediat, pentru că în această zonă au existat, aici este Sumă, între Harkiv și Sumă au existat niște avansuri rusești care, așa cum se observă, s-au potolit, iar în regiunea Sumă observăm că frontul este foarte, foarte stabil. Așadar, rușii au reușit niște avansuri în ultimele 48 de ore, în ultimele 2 zile, niște avansuri de aproximativ 3-4 km pătrați, da? Așa cum v-am prezentat, cu niște pierderi de peste 2000 de militari. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 24 aprilie cu principalele informații. Banca Centrală a Rusiei a redus rata dobânzii cheie pentru a 3-a oară în 2026 și a 8-a oară în ultimele 12 luni, continuând în același timp încercările de a prezenta economia rusă ca fiind stabilă. Economia rusă continuă însă să se lupte cu presiunea cheltuielilor imense de război. Sondajele realizate de către instituțiile de stat rusești, cât și de cele independente, continuă să recunoască o nemulțumire socială tot mai mare față de președintele rus Vladimir Putin, probabil din cauza sacrificiilor tot mai mari făcute în război pentru poporul rus și a intensificării campaniei de cenzură a Kremlinului. Ucraina și Rusia au efectuat un schimb de prizonieri pe care vi l-am prezentat pe data de 24 aprilie. Rusia a lansat peste noapte 2 rachete balistice Iskander-M și 107 drone împotriva Ucrainei, iar forțele ucrainene au atacat recent mijloacele militare și de apărare aeriană rusești în Rusia. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele axe, axa nordică, regiunea Sumă, Harkiv, Kupiansk, iată orașul Kupiansk. În hărțile celor de la Deep State nu apare încă acest avans rusesc în zona Kupianskului, nou avans rusesc, pentru că sunt până în data de 24, da? În cele ale celor de la Institutul pentru Studiul Războiului se precizează că forțele ruse au efectuat misiuni de infiltrare în Kupiansk și împrejurimi și imaginile geolocalizate publicate pe 23 aprilie arată forțele ucrainene atacând poziții rusești în nordul Kupianskului și în estul Kupiansk, la est de Kupiansk, după ceea ce Institutul pentru Studiul Războiului evaluează a fi ambele misiuni de infiltrare rusești. Da? Încă nu se știe exact dacă au reușit aceste misiuni, pentru că ucrainenii au atacat continuu.
Mai departe vedeți Donetskul în această imagine, harta Donetskului, centura de fortărețe ucraineană din Donbass, care, așa cum se vede, rezistă în continuare împotriva invaziei rusești, Slaviansk, Constantinivka, Druzhivka, în apropierea orașului Constantinivka, Pokrovsk, aglomerația Pokrovsk-Mârnograd și axa sudică, estul regiunii Zaporojie, Zaporojie, orașul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!